Laudă, Ierusalime, pe Domnul, laudă pe Dumnezeul tău, Sioane, că a întărit stâlpii porților tale, a binecuvântat pe fiii tăi în tine. Cel ce pune la hotarele tale pace și cu fruntea grâului te-a săturat, cel ce trimite cuvântul său pământului, repede aleargă cuvântul lui, cel ce dă zăpada ca lâna, cel ce presară negura ca cenușa, cel ce aruncă gheața lui ca bucățelele de pâine gerului, cine-l va suferi? Va trimite cuvântul lui și le va topi, va sufla Duhul lui și vor curge apele. Cel ce vestește cuvântul său lui Iacob, îndreptările și judecățile sale lui Israel, n-a făcut așa oricărui neam și judecării